câteva cuvinte sau... Nu, Nu? nu. N-ai voie să spui nimic. Nu vrei să spui nimic? De ieri, care a început ieri în timp ce mâncam, a părut că s-a oprit, dar nu s-a oprit. A continuat și apoi, a continuat și peste noapte și continuă și în ziua 2. De-aia n-am mai filmat nimic ieri, am făcut o plimbare de câțiva kilometri, ne-am întors acasă și cam asta a fost ziua de ieri. Ziua asta a început la fel de nasol, ploaie, trebuie să mâncăm ceva, o să ne uităm să mâncăm ceva și poate o să ne plimbăm, o să încercăm cu, nu știu, ori un hop-on-hop-off, ori ceva, un autobuz, ceva, să vedem și noi ceva din orașul ăsta. Că se pare că va ploua toată ziua și inclusiv mâine. Vedem. Și acum ne îndreptăm spre micul dejun. Let's go! Hai să intrăm în piața asta ambulantă. Ambulantă? Cred că o să ne ia și ambulanța după ce o să mâncăm. Atât de plin o să fim. Uite, niște pește, niște nebunii, niște scuiculițe, niște legume, sparanghel, Monica Angel. Mamă, ce cap de monstru de aici, uite cum am capul de el. De tonă, ce pana mea. Nu știu. Dovlecel. Un doblecioi. Sau un dovlecel de tipul bob și vrejul de fasole. Ca un vrej de fasole. Catedrala din Palermo face parte din traseul arabo-normand Palermo, iar catedrale din Cefalu și Monreale fac parte și ele din Patrimoniul Mondial UNESCO. Este frumoasă și fenotătoare și este singura care și-a Wow. Beleța! Beleța! Aliniate de-a lungul pereților se află statui de marmură ale școlii Gagini, reprezentând sfinți. În prima și a doua
capela culoarului drept se află mormintele regale și imperiale. Ce e asta pe lateral aici? Ce dubios arată. Chestia, știi cu ce seamănă asta? Seamănă cu aia din București, cum se cheamă? Al Oare, sediu Oare. Că e pe filmare. Fă cu mânuța la cameră. Filmăm un videoclip aici cu Dua Lipa. Lipa Lipa, Dua Lipa. După ploaie. După ploaie, Lipa Lipa. Lipa Lipa. Lipa Lipa după ploaie. Dua Lipa Lipa. Băi. C'est magnifique. E super frumoasă. Dar nu mai frumos ca piciul meu? Nu mai frumos ca piciul meu. Lipa Lipa. Este ceva... Ceva mare, ceva măreț aici. Băi, și cred că putem să și intrăm? Eu cred că este cu dinero. Dacă e cu dinero, eu no tengo dinero. Cum era melodia? Nero. N-am niciun leu și strig eu no tengo dinero, no tengo dinero. Wow! Am plecat de acasă ieri, n-am nimic din ce vrei să-mi ceri. Așa că strig no tengo dinero, no tengo dinero. Bă, se pare că se poate intra așa random. Dacă ne lasă să și filmăm, suntem așa manetului. Oh my god, nu ne-a zis nimeni nimic. Am intrat. Suntem înăuntru. Suntem la catedrala din Palermo. Simte influența aia. Orientală. Da, da, da. Arabă.
Hai să vedem ce scrie aici. Ce frumoasă e cupola! Norman Palace, Palatul Regal sau Palatul Norman din Palermo a fost construit în partea cea mai înaltă a orașului, chiar deasupra primelor așezări punice, ale căror rămășițe pot fi încă găsite în subsol. În timpul dominației arabe, primul nucleu a fost construit între râurile Chemonia și Papireto, cu caracteristici tipic defensive. Porta Nova este una dintre cele mai vechi căi de acces în orașul Palermo. Datorită poziției sale, poate fi considerată porta principală a orașului. La un moment dat, orașul Palermo este înconjurat de ziduri și existau și porți de acces, între care cea mai importantă era Porta del Palazzo. Fiat 600, 100. Stai norocul nostru. Au! Mamă, ce m-am dat! Dar nu miros. O floare pentru o floare. E piciul o floare. Mulțumesc, dar n-am cum să o iau. Okay, se potrivește cu rochiță. Cu rochiță. O pui așa pe orichiuș. Ce? Ce feeling dubios de parcă ești în Mexic.